Seria Regăsirea puterii interioare, supra-solicitarea emoțională cronică, povara invizibilă care te stinge. Episodul 1. Când ai dus prea mult timp. Începutul supra-solicitării emoționale. Supra-solicitarea emoțională nu începe cu un colaps, nu începe cu criză, nu începe cu un plâns violent, începe cu un singur pas peste limita ta. Și apoi încă unul și încă unul, până când ceea ce era excepție devine obișnuință, până când ceea ce era greu devine normal, până când încă puțin devine viața ta. Supra-solicitarea începe când îți suprimi nevoile ca să rămâi bine. Ai dus prea mult atunci când ai zâmbit deși te durea. Ai ascultat pe toată lumea, dar pe tine nu. Ai fost sprijin pentru alții, dar nu ți-ai permis sprijin. Ai fost puternic atunci când aveai nevoie să fii fragil. I-ai înțeles pe toți, dar nimeni nu te-a întrebat ce e cu tine. Ai rămas deși corpul îți spunea să pleci. Ai continuat deși sufletul își cerea pauză. Nu ai obosit pentru că ai fost slab, ai obosit pentru că ai fost singur în forța ta. Supra-solicitarea începe cu oamenii cărora nu le-ai putut spune nu. Pentru că ai fost prea empatic, prea responsabil, prea grijuliu, prea atent la emoțiile altora, prea dispus să repari ce nu era al tău. Și pentru că ai spus da de prea multe ori când inima ta spunea nu. Astfel ai devenit sprijinul tuturor și casa nimănui. Supra-solicitarea începe când devii terapeutul lumii, dar nu și al tău. Ești omul la care vin toți să se descarce, să plângă, să fie înțeles, să fie susținuți. Dar tu, când ai plâns ultima dată în fața cuiva? Când te-a întrebat cineva ce simți cu adevărat? Când ai fost tu cel ținut în brațe? Când ai fost tu cel auzit? Ai dus prea mult pentru că ai devenit sprijinul emoțional al lumii. Și lumea te-a luat ca atare. Supra-solicitarea începe atunci când îți ignori corpul. Corpul tău a încercat să-ți vorbească. Oboseală constant, presiune în piept, nod în gât, tensiune musculară, insomnie, rând care nu se vindecă, senzația că ești golit, lipsa bucuriei. Nu ai ascultat, nu pentru că n-ai vrut, ci pentru că ai avut de dus. Dar corpul este ultima voce a sufletului. Când ajunge să țipe, înseamnă că ai trecut peste tine prea mult timp. Supra-solicitarea apare în vieți unde oamenii funcționează, dar nu trăiesc. Așa arată viața când duci prea mult. Faci ce trebuie, dar nu simți nimic. Toți cred că ești bine, dar tu nu știi ce simți. Ai realizări, dar nu ai energie. Pari puternic, dar te prăbușești în interior. Ai oameni în jur, dar te simți singur. Treci prin zile ca printr-o ceață. Ești prezent în lume, dar absent în tine. Acesta este începutul supra-solicitării emoționale cronice. Adevărul care trebuie spus, nu toți oamenii care obosesc sunt slabi. Cei mai obosiți sunt cei mai puternici, pentru că au dus propriile lor răni, rănile altora, responsabilități care nu le aparțineau, dezamăgiri nespuse, frici neexprimate, relații dezechilibrate, poveri invizibile și le-au dus în tăcere. Nu ai dus prea mult pentru că ai vrut. Ai dus prea mult pentru că nimeni nu te-a învățat că și tu ai nevoie să pui jos greutățile. Începutul vindecării, recunoașterea nu mai pot. Nu e eșec, nu e slăbiciune, nu e renunțare. E prima formă de sinceritate pe care ți-ai datorat-o dintotdeauna.